Bună ziua, dragii mei! Iată că am ajuns la episodul 3 cu domnul profesor dr. Valeriu Avram, în care are să ne povestească despre cărțile publicate de dânsul a diferite editori. Acum suntem la cărțile publicate la editura Mii de Cărți. Domnule profesor, vă rog! Această carte, Cavalerii Văzduhului, o carte care a plăcut familiei mele foarte mult. Decesa mea soție, Alexandrina, care nu citește cărți de istoria aviației, ea fiind doctoriță, studiază numai cărți de medicină și eventual de literatură. Dar cartea s-a citit-o. A citit-o și chiar am și comentat-o. Sunt povești adevărate cu aviatori din primul război mondial. Vreau să fac o precizare. Cu această cale îi mulțumesc foarte mult domnului director Scrieciu că mi-a publicat această carte, de care eu sunt foarte mândru. Ea a fost respinsă de două editori. Nu le numesc, pentru că ele sunt în activitate. Spunând că acele povești sunt niște fleacuri, așa au zis, niște pseudo-cunoscători a istoriei vieții. Când domnul director Scrieciu a citit acest manuscris, a fost extrem de încântat și iată, ea a apărut. Mă mândresc enorm de mult cu această carte, care s-a bucurat de foarte mare atenție din partea tineretului și mai ales a copiilor, că sunt povești adevărate. Vulturii Cerului a apărut de tot în editura Mii de Cărți în anul 2021. Este vorba de aviatorii care au luptat alături de Antanta, în cadrul Antantei, aviatorii francezi, englezi, români, ruși, italieni, americani, cu adversarii lor, aviatorii germani și austro-ungari, cu întâmplări adevărate. Este o istorie a aviației, de fapt, a aviației militare în timpul celui de-al primului război mondial, 1914-1918-1919 pentru români, că noi am luptat până în anul 1919. O lucrare care a reprezentat un eveniment științific la vremea respectivă este vorba de acțiunile aviației sovietice deasupra teritoriului României. Dragii mei, în cele mai multe lucrări de istorie celui de-al doilea război mondial se arată un lucru care s-a dovedit a fi fals și neadevărat. Adică cei care au scris aceste lucrări, de altfel sunt bine întocmite, dar la capitolul acțiunile aviației nu s-au documentat. Sovieticii au bombardat România, începând cu 1919, România Mare, apoi au început să atace România deja din anul 1940. Nu o să găsiți în lucrări de sinteză aceste informații științifice. Și tot anul 1941 până la 23 august 1944 au bombardat Constanța și în general Dobrogea, producându-ne foarte mari pierderi. Dar trebuie să subliniez un lucru care mie mi-a mers la suflet. Circa 600 de avioane sovietice și-au găsit moarte aici. Le-au doborât aviatorii români și artileria antiaeriană românească. O altă carte apărută tot la editura Mii de Cărți în anul 1900, să ne uităm aici, 1919. 2019. 2019, scuzați-mă, Cruciația Saltului. Sunt memoriile unor aviatori din grupul 8 Asalt. A fost un grup de elită care a luptat pe frontul de est, dar și în apărarea teritoriului și apoi pe frontul de vest. Pe cei mai mulți din ei am cunoscut. Domnul profesor, vă mulțumim foarte